Yedi abla çevine işte gidin kırık. Ay bakın yani kurardım. Gidiyor şurada. Haydi aradile. Ay paralı la Şey Nici nu acolo cine e unul, așa e bine, mă, pune 100 de lei. De unde să-i Da, pune că jos acum așa Ba 50 și eu 50. Pune, mă, 100 ce la tine, nu, ia uite, bă, Nu merge treaba. Ei, așa. İşte ala kapı. Thank you.
Lasă generica aia cauz. Și mai vine una specială din partea lui Generica pentru mireasa lui. Mă simt cel mai bine când ești lângă mine. Tu ești norocul meu, eu sunt norocul tău. Tu ești valoarea mea, eu sunt valoarea ta, valoarea mea. Tu ești norocul meu, tu ești valoarea mea, eu sunt valoarea ta, valoarea mea.
era mea, ce mai bine cu rapa, gândește-că bine cu rapa, nevestica mea, rapa, tu era mea, tu e norocul meu, dar nu-ți norocul tău, tu ești valoarea mea, eu sunt valoarea ta, iubirea mea. Atențiune! De la șumbunul de la inspector, să iese Craiova la joc, la 2,5 milion. Hai Craiova! Să iese Craiova la joc, așa cum a spus inspector. Hai Craiova să-și arată talentul Craiova. Pentru Cinerica și pentru Mireasa, eu sunt pe primul loc.
n-amore vedi, dar acum sunt fericit. Când credeți că nu mai sunt, am ridicat de la pământ. Și zici că n-am revenit, dar acum sunt fericit. Da, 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 eu sunt în primul loc. Da, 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 numărul 1, 2, solo. Din partea lui Cristinel, s-a primit 1 milion pentru domnul Nițu, șeful Severinului, strească! Da, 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 eu sunt în primul loc, eu sunt în primul loc, da, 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 numărul 1, 2, da, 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 Nițu în primul loc, Nițu în primul loc, da, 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 numărul 1, 2, hey, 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 singur pe mâna mea și nu mă tur la nimeni. Recunoaște oricare am talent și am valoare. Merg singur pe mâna mea și nu mă tur la nimeni. Recunoaște oricare ca talent și am valoare. Da, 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 eu sunt în primul loc. Da, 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 numărul 1, 2. Atențiune din partea lui Stendel pentru Nichifor, numărul 1, să știe, merge maestre. Nița pentru Giorica și Mireasa și pentru copiii lui Nița din America, șeful Severinului. Mulțumim, să rămână, trească! Hai și merge improvizația, maestre, mai specialmente pentru copiii lui Nița din America!
bine că m-am dus. Ia mai tare puteți, mai strâns, Tovar. Îmi s-a zis de mine că m-am dus, dar eu mai bine m-am pus. M-a pus bine, rău, bine, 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 să pomenească de mine. Îmi s-a zis de mine că m-am dus, dar eu mai bine m-am pus. M-a pus bine, rău, bine, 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 să pomenească de mine. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să mă dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Uite că eu pot să mă ridic de jos, mai sus decât am fost. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să mă dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Uite că eu pot să mă ridic de jos, mai sus decât am fost. Așa, boierule! Eu și când m-am gândit undeva, n-apelez la nimenea. Mă ridic ușor, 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 la fel ca un avion. Eu când m-am gândit undeva, n-apelez la nimenea. Mă ridic ușor, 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 la fel ca un avion. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să mă dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Uite că eu pot să mă ridic de jos, mai sus decât am fost. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să mă dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Uite că eu pot să mă ridic de jos, mai sus decât am fost.